Enelul își bate joc de noi. N-are niciun, a fost numai incompetenți cu poze și atât. Au fotografiat și au dispărut. Venim miercuri, s-a făcut anul. Venim marți, s-a făcut anul. Venim peste 10 zile, s-a făcut anul. Ultimii au venit, au sunat luni dimineață la 7 și n-au mai venit nici azi. Pardon, luni s-a făcut săptămâna. Deci azi e miercuri. Când i-am sunat eu, au zis că ei și-au terminat tura la 2, doamnă, vine altă echipă. Și nu a venit nimeni. Bătaie de joc de cei care plătesc de nu mai știu să zic, de nervi.